Probabil că ai citit titlul deja. Este un clip de brațe. Clipul reprezintă ceea ce mă ajută pe mine, m-a ajutat și mă ajută în continuare să cresc cât de cât brațele astea, ținând cont că eu sunt și super deficitar. Dacă ești fan... Hi, I'm Lindsey Baumgren. I'm Nourish Move Love. Cardio starter, not cardio beginner. Și îți plac mood, flower, power, positivity și de atunci ești. În schimb, dacă ești genul care tot încearcă, vrei să încerci tot felul de lucruri, indiferent de ce crezi tu că zice știința sau tot mai mari guru, atunci hai să-ți arăt ce funcționează pe mine în momentul de față și cine știe, poate posibil să meargă și pe tine și pe toată familia ta. Acum imaginezi la ce te poți gândi. Tu de ce te trezești tu să dai sfaturi cu șchioapele astea care nu se numesc brațe? Dacă ție îți place să-i urmărești pe toți naturalii cu 50 în braț, cum dau ei sfaturi de cum să-ți faci mușchi, fă ca ei, fă și cont de OnlyFans în același timp. Ce a funcționat în cazul meu a fost să lucrez cu un număr un pic mai ridicat de repetări față de clasicul 8-12 și o greutate poate nu la fel de mare încât să fiu nevoit să bag un număr sau un piept sau un spate și așa mai departe. Atâta timp cât ești super concentrat, nu trebuie să folosești doar un exercițiu pentru a îngloba poate mai multe repetări, ci poți folosi mai multe exerciții, în cazul meu, flexiile din declinat. Asta e izolat aici, unde nu te lasă cotul, nu poate pleca în spate că e organul de trunchiul. Și cele din față, tras cu gantera la sub braț. Într-un mix de 4 serii, repetări. Bine, poate n-ai să faci 20, poate ți mai puțin. Ideea e la final să fii fiert. Dacă ești fiert, funcționează de 50.000 de ori mai bine decât clasicele 8 ori 4 serii. Da, ce exercițiu e ăsta că intră în spate că... Taci. 20 de repetări din toate 3 lipite. Și dacă tu simți ăsta mai puțin decât ăsta, eu m-aș arunc pe geam. 4 serii de astea, dar uita cum te cheamă. E posibil, dacă ești mega bombardier, să nu te fi satisfăcut doar cele 4 serii inițiale. Nu e nicio problemă, că vine al doilea complex și dacă nici cu ăsta nu ești satisfăcut, bravo, ești viril. Și ce fain la antrenamentul ăsta? Îți trebuie doar banca și 2 gante. Și culmea, nici nu trebuie gantele mari. Acum, oricare junkies de ăsta de piept și braț în fiecare zi știe că un braț mare nu înseamnă doar bilă mare, ci și triceps mare. Și atunci același principiu îl aplic și aici. Și același principiu ar trebui aplicat cu tot ce înseamnă grupă mică. Bicepsul e o grupă mică, tricepsul e o grupă mică. Nu folosești greutăți de neam prost, nu ești nici Mr. Olympia și nici nu ai să ajungi Mr. Olympia. Folosești greutăți mici către medii pentru urmă de repetări mult mai mari. I was starving skinny, now my weight up, got no energy for haters. See you trying, see you later. I'm shooting for the stars, need no laser beam blowing like the greatest, but it's one who's always greater. Go dummy, go beast, oh no, I go beast, go deep, I OD. Dar bine, mă, dar care e logica? Te apuci să faci acum 100 de repetări, cum era regula aia cu 8-12 pentru masă musculară, greutăți mari? Bă, da și fă. Încearcă, nu te gândi prea mult. Explicația o să o dau eu la final. Încearcă, vezi cum te simți la final. Lași 100 de euro în recepție. Mușchiul nu crește cu 8-12 repetări și cu greutăți mari. Mușchiul crește cu stimul. Și stimulii pot fi în 2 faze. Ori stres mecanic, ori acumulare de acid lactic sau stres metabolic. Și când vine vorba de brațe, nu poți încărca greutăți foarte mari pentru că stresul mecanic se mută pe o grupă mai puternică. Și atunci e mult mai bine să faci stres metabolic sau mai multe repetări, nu cu cea mai ușoară greutate pe care o ai, dar suficient de mult cât să
și foarte puține cuvinte aici, să te fiarbă. Bă, am încercat. Nu știu, am încercat și eu să fiu cu entuziasm, cu hei, bine ați venit, cu pozitivitatea, bine v-am găsit. Nu-mi pasă, nu mă interesează, nu v-ați săturat de falsa asta, pozitivitatea asta excesivă, așa, și când vine unul și îți râde fals în față, eu nu suport chestia asta. Din moment ce nu e pe stilul meu, nici n-am să mai fac chestia asta. În schimb, pot să zic ce mă deranjează enorm este cât se duce la vale industria, cum tot apar profesioniști și încearcă să reinventeze roata. Chestia asta nu o suport. Și atunci vreau să fac o serie, un no bullshit series, nu știu, o să găsesc eu un nume, în care, fără prea mult tam-tam, fără prea multe văjeri și fără un pic de pozitivitate forțată, să zic lucrurilor pe nume, exact ce merge, exact ce funcționează, fără vrăjeli, fără alte prostioare și alte zâmbete false și mai știu eu ce alte căcaturi. Ăsta a fost primul filmuleț dintr-o serie foarte lungă ce o să mai vină.